O trup încremenit în cuie, bătut, scuipat batjocorit, Tu ești slăvita cărăruie, puteca vie care suie la Dumnezeu în infinit. O Răni preasfinte de iubire, din trupul harului slăvit, Mi-ați dat scântei de nemurire, de nesfârșită fericire, să fiu cu Duhul Sfânt unit. O picături de slavă pline, din trupul cerului răstignit, M-a scos din groape și rugine, Mi-ați dat luminele semne, și în Hristos m-a sănuit. O, Tu izvor de o sânge fără nicio vină, din veșnicie pregătit, Ai curs pe-a Golgotei colină, să ștergi păcate și rugină din sufletul meu chinuit. O, Tu izvor de viață nouă, Tu început și Tu sfârșit, Cel înviat ce vii pe rouă, ca să ne-ți pui în pace vouă și în cerul nou în bun venit, că-ți vei purta întotdeauna pe fruntea Ta de proslovit, cu diadema și cu nuna și urma spinelor într-una, ca pietre scumpe din zeinit. În veacurile viitoare, Iisuse mile prea iubit, iubirea Ta neferitoare nu va avea asemănare și nici în veșnicii sfârșit. Amin.